Doi ani de pandemie urmați de un război cumplit și cu tremure dese. Sunt lucruri contemporane nouă despre care credeam că nu ne va fi dat să le trăim. Ce spun românii despre toate aceste tragedii și cum fac față tuturor acestor fenomene? La mai mult de 2 ani de la pandemia de coronavirus, oamenii au dat piept cu un alt necaz la care nu se așteptau. De la începutul invaziei rusești în Ucraina, atenția întregii lumi s-a îndreptat cu precădere asupra situației îngrijorătoare. Totuși, teama oamenilor este permanentă și au ajuns să se sperie pentru propriile vieți. De parcă virusul care a luat atâtea vieți și războiul crunt pornit în Ucraina nu erau suficiente, natura a început să clatine viețile românilor, aceștia spunând neputincioși că sunt acum la mila sorții. Cu tremurele tot mai dese din apropierea județului nostru, fac severinenii să trăiască în stres și să se gândească la ce este mai rău. Adevăr că ne e frică, ca oricare e frică de război. Acum ce vrea de sus. Credeți că războiul ar putea să ajungă și pe meleagurile românești? Războiul? Nu cred. Nu cred să vină pe la noi. Deci nu vă este teamă că ar putea să ajungă? Nu ajunge la noi, nu. Nu cred să ajungă. Dar a fost cu tremurul, aia e treaba. Cu tremurul a fost. A fost o țărare, n-a voie mult. Un pica. Dar de cutremur nu vă teme, să înțeleg. Păi ieșim afară. Ieșim afară. Când se mișcă ceva, ieșim afară. Nu stăm în casă. Credeți că după atâția ani în care s-au întâmplat tot felul de... Vedem că am avut pandemie, apoi a urmat războiul, apoi a urmat cutremurul. Mai sunteți în siguranță? Vă mai simțiți cu adevărat în siguranță? Deocamdată nu mai suntem în siguranță, că tot avem frică, oricât ai zis. După 2 ani de pandemie a urmat un război și acum ne confruntăm cu cutremurele. Vă este teamă? Vă simțiți în siguranță? Pentru cutremure, da. Dar cu războiul nu prea. Nu prea din cauza moldovenilor. Și cred că ar fi cazul ca noi să ne vedem de treabă. Pentru că am văzut niște chestii de moldoveni care ne-au făcut în toate felurile. Locatarii, deci cetățenii moldovei. Și noi de ce să ne facem noi probleme pentru ei? Credeți că ar putea să reprezinte războiul o amenințare cu adevărat pentru România? Păi bineînțeles. Ei bate la ușă de regulă. Sigur că da. Oricând poate să ne atace. Un alt factor important cu un impact negativ asupra românilor este desigur inflația, care îngrijorează pe cetățeni că ar putea rămâne fără hrană pentru că nu și-o mai permit. Se tem mai întâi că nu e pe pica, e foarte scumpă. Scumpă, pe unde cauți, ce cauți, tot e scump, pensiile mici, salariile mai mici și asta e. Și, de exemplu, vă simțiți amenințată de război dumneavoastră ca cetățeancă româncă? Într-un fel să știți că mi-e frică. Mi-e frică că s-ar putea să vină, suntem aproape. Dar credeți că ar putea reprezenta o adevărată amenințare pentru România? Da. Da, eu cred că da. Și de cutremure? Vă simțiți amenințat într-un fel? Astăzi, din câte am citit, s-a mai produs un cutremur. Se produc cutremure în orice moment și în continuu, dar sperăm să nu ajungem să fie catastrofă. Vă mai temeți de ceva, având în vedere că cutremurile sunt tot mai dese și... Mie nu mi-e frică de cutremure. Ea mai prisim 7-7 cutremuri. Nu e nicio problemă cu cutremurile. Avem casă, noi nu stăm la bloc. Ăștia cu blocurile, cu școlile, noi avem casă bună și nu are cum să ne o doboare. Dar de ce vă este teamă cu adevărat în anul 2023, în secolul ăsta? De foame. De foame mi-e teamă. O altă categorie de oameni sunt cei care își pun baza în forțele divine, spunând că țara noastră și poporul român sunt ocrotiți de Dumnezeu. Aceștia au o credință uriașă și asta le diminuează frica care a împăienjenit poporul nostru. Spuneți-mi, după 2 ani de pandemie, a urmat războiul și acum ne confruntăm cu cutremure. Vă temeți de ceva? Niște semne foarte proaste. Și după cutremure și război, rusul n-are, dacă ar avea o douăgă la cap, n-ar făcea așa ceva să moare atâtea suflete de oameni. Dar până la urmă cred că se potolește. Credeți că războiul reprezintă de fapt o amenințare pentru noi românii? Nu, niciodată. România e ocrotită. Noi suntem grădina Maicii Domnului și noi suntem ocrotiți. Nu intră rusul la noi niciodată. Ea se roagă în genunchi la Dumnezeu să fim ocrotiți. În schimb, există și cei care sunt indiferenți, care cred că au o anumită experiență și nu se tem de cele ce se întâmplă, sau consideră că sunt prea bătrâni, iar aceste aspecte nu-i mai privesc. Depinde de vârstă. Ai mei tinerii puțin mai... Nu ai mai trecut așa de spre vârsta treia. Nu ne prea speriem de așa ceva, pentru că am mai trecut prin așa, prin...
prin seism l-am prins pe la din 77, cu războiul n-am prins, dar am citit. Da, în general depinde de vârstă. Ce părere aveți despre anul 2023, acum că au început cu tremurele, în urmă cu 2 ani? Pensiile. Ne-au mărit pensiile din cauza asta, să cutremura lumea. Da. Nu e nimic, domnișoară. Nu e nimic. Deci înțeleg că după atâtea lucruri rele nu vă temeți de nimic. Adică vă simțiți încă în siguranță. Ce de siguranță? Romatism ăsta, boli. Asta e baza. Ce să-ți fac cu, ca prietenul lui colegul tău, ciochină, să iau pistolul mitralieră, să-i împuși pe... No, e nasul. Și o să fie și mai rău. E rău de ei tineri. Deci nu aveți nicio speranță că s-ar putea îndrepta lucrurile în viitor? Nu. Peste 35 de ani. După ce nu mai sunt eu și cu colegul și cu generația noastră. Părerile românilor sunt împărțite ca de fiecare dată. Unii tratează toate cele întâmplate cu indiferență, în timp ce alții sunt îngrijorați și preocupați de fenomenele de care suntem surprinși în fiecare zi. Poporul român ne dovedește încă o dată că este un popor de supraviețuitori, care se descurcă indiferent de situație.